Te salut, mă prezint, sunt Mihaela Dumitrescu, sunt cosmetician de meserie de peste 15 ani, fost profesor de cosmetică aplicată, sunt un tehnic estetic și în acest canal vom vorbi de toate acele materii care puse împreună formează estetica aplicată. Dacă încă nu faci parte din comunitatea noastră, te invit și mi-ar face mare plăcere să te înscrii la canalul meu. Argumentul de astăzi, ceea ce vreau să vorbim astăzi, sunt hidrocarburii. Hidrocarburii sunt compuși folosiți în cosmetologie, dar și în farmacologie. Sunt compuși derivați de la rafinarea petrolului. Îi găsim în INCI cu următoarele voci: petrolatum, parafinum liquidum, și sunt produse care, folosite în cosmetologie, nu dau foarte multe probleme, dar nici nu ajută foarte mult. Și acum vreau să vă explic de ce. În primul rând, hidrocarburii sunt folosiți în diferite consistențe, pot fi solide, semisolide sau lichide. Vorbim despre parafină, care este o masă dură, translucidă, incoloră. Vorbim despre vasilină, care este un amestec de hidrocarburi saturați. Vorbim despre uleiul de parafină, uleiul alb. Toate aceste produse sunt folosite în produsele, acești compuși sunt folosite în produsele cosmetice, având ca rol fundamental, principal, cel de hidratare. Emolient, hidratant, protectiv sau lubrificant. Când ne gândim la o cremă pe bază de vasilină, practic protectiv, ce înseamnă acest lucru? Că în momentul în care ai pus acel produs, acea cremă, ai pus pe suprafața cutanată, face un film protectiv care nu permite evaporarea apei. Transepiderm water loss. Și în acest mod, acea cremă devine cu o funcție hidratantă. Dar nu va rezolva, dacă noi avem o problemă de deshidratare, acel produs nu va rezolva problema noastră. Va fi un paliativ, va fi în acel moment simțim pielea mult mai hidratată, simțim pielea mult mai ok, dar nu va rezolva problema noastră. De ce producătorii sau formulatorii vor folosi hidrocarburi în produsele cosmetice? Vor folosi acești compuși deoarece au un cost foarte mic, nu dau probleme de alergie, având un cost foarte mic. Deci un cost este să cumperi produse de derivare naturală, cum poate să fie un unt de shea, un unt de cacao, un ulei natural de macadamia sau de in sau foarte mulți compuși, și un cont este să folosești vasilina. Dar din păcate, foarte multe produse cosmetice conțin acești hidrocarburi în primele voci în INCI și asta este problema, pentru că este inutil să-mi spui că această cremă este pe bază de coenzima Q10 și te uiți în INCI și coenzima Q10 este ultima voce în INCI și prima este petrolatum, pentru că acea cremă nu mai este pe bază de coenzima Q10. Acesta este modul în care noi trebuie să gândim în momentul în care ne este vândută o cremă sau ne este vândută o linie de produse cosmetice. Trebuie să ne uităm în formularea produsului, să știm cât valorează. Da? Eu nu vreau să demonizez hidrocarburii. Ceea ce eu vreau să spun este că permit într-adevăr formarea unor produse foarte frumoase, textură foarte frumoasă și te ajută în oarecare măsură. Dar sunt produse cosmetice, precum produsele pentru copii, nu vreau să dau nume, dacă sunteți mămici, uitați-vă pe INCI și o să vedeți că parafinum liquidum este prima voce și este produsul principal, este principiul activ principal din acel ulei. Nu? Și este păcat să vindem o cremă, noi ca profesioniste să vindem o cremă și să spunem este o cremă de noapte, pielea ta respiră foarte bine noaptea, când nu are make-up și așa mai departe, și te uiți și are parafinum liquidum sau petrolatum sau hidrocarburi în primele voci.
și sper că acest video v-a plăcut. Vă invit să vă înscrieți la canalul meu și ne vedem data viitoare cu alte argumente care de interesul vostru. Vă mulțumesc că ați ajuns până la final și vă salut!